la nou episod. Astăzi jucăm Rivals. Jucăm un V1 cu... nu vrea, mi-e frică. Haideți la 2v2. Dacă vrea. Nu vrea. Bun, așa jucăm. Hai mă, odată veniți, că trebuie să așteptăm la mine. Ok, hai la 1, 3. Nu, dar de ce fuge? Bă, dar face troll max. Face troll maxim. Veniți! 1v1. Acum am pus pe pauză. Că până veneau ăștia răpăi. Nu știu ce arme. Știți ce arme mi-au. Clasice de tura trecută. Jucăm cu niște... Nu. Dar joc mai friendly. Sau sniper. Care ziceți că e fain? Knife sau sniper? Care ziceți că e fain? Pe bune. Aici o încercat să dea flashbang. Joacă și cu RPG-ul meu. Hop! Am crezut că faci ceva. Și asta cu sniperul. Da, asta cu sniperul. Și ăla cu RPG. Bun, acum... Ok, RPG e un pic trash. Sniperul e mai bun. Uite, vede? Și dacă dă 60 de damage, tot îmi află. Uitați cu ce joacă. Uite cu ce joacă. Uite. Nici chiar așa de... Bot! Asta chiar a fost... ciudat. Cum s-ar zice. Bun. Jucăm din nou Knife Only. Știi, că Knife Only fain. Cui îi place. Da. Clasica peștelui. Ok, ne aleg altceva mai bun. Mult mai bun. Și vă dau trickshot-ul. Învăț să dau... Deci trickshot-ul e un fel... Îți trebuie mai mult să spezi un pic. Sau cu ce ziceți voi? Am lag. Vedeți că am lag. Sau nu pot vede. Ce-a fost runda asta? Ce mai faceți? Cum vă simțiți? Vă place la școală? Uite-l. Joacă cu RPG. Uite, am lag. Un pic am lag. Acolo s-a văzut. Nu știu dacă chiar s-a văzut, dar am lag. Un pic. Bun. Deci eliminated. Asta o să fie win. 100% win. Dacă... Bun, acum... Mai marș. Asta s-a făcut. O da live. O da respect. Nu s-ar zice, nu. Bine, am câștigat. Bine, bă. Uite. Vedeți că am lag. Uite cât. Am primit ceva la PES. Ce am primit?
să schițe. Sper să am aura. Și pe ce pică? Pe... Dagger. Am avut aura. What? Nu, de la aveam. Dar nu că e mai fain asta. Ok, bine. Asta e mai fain, știm, da. Bun, acum jucăm iarăși 2-2. Sau mai la 1v1. Ok, la 2v2. Hai admin duel cu mine. Vedem de că să dau ready. Hai că dau ready. Vedem, arena. Full arena. Please arena. Da, că e 100%, așa că e arena. 50 bine. Bun. Sniper, piper și merg. Dacă îi bat pe ăștia să fac de rușine. Și cu knife-ul să fac de rușine. Sau dacă nu stau, dacă îi bat măcar 3 runde, 4 să fac de rușine. Dacă îi bat. Aolo, e greu. Știi ce? Vreau să încerc cu sniperul ceva. Vreau să încerc un trick shot cu sniperul. Dacă știți ce e trick shot. Da. Uite cum e, mă. Așa că e, joacă. Cine i-a ajundat? Bine. Măcar eu e egal. Nu. Bun. Bun, acum sărim. Bun. What? O tras spre mine. Ați văzut? Bun, fugiți cu voi. Dacă a fost... Am continuat din nou. Mort. Măcar că cu sniperul sunt un pic mai bun decât cu knife, vedeți. Încearcă cu knife-ul, vedeți? Poate reușește. Că nu și eu reușesc. De asta trebuie să mă deportez de el. Ce să trag așa? Cum așa? Hop. Dați așa cu luneta. Bun. Ați văzut? E bat și cu sniperul pe amândoi. Uite că vrea și pe sus. Am vrea. Asta cu sniperul. Nu mă bat 170. Cum ar fi să mă bat? What? Cum n-am tras în el? Unde-i, bă? Era cu knife-ul. Ce are? 4-4. I-am egalat. Vezi că e o luptă strânsă. Asta. Ar fi culmea să-i bat. Ar fi și rușină și culmea. Ok, sunt 2 și eu sunt 1. Frate meu, dar ce e asta? Am tras în el, ați văzut? Am tras în el și nu au pățit nimic. Am tras în el și nu au pățit nimic. Ați văzut? Cât lagam. Ați văzut cât lagam. Bun. Ce vrei să votez? Eu votez asta.
și Battleground e bună de sniper. Hai să... Că eu omor pe unul și de 136 level, chiar mai mult. Când aveam level 100. Mai puțin. Și totuși, tot l-am bătut pe. Mapa asta aproape, favorita mea. Unde-o zbura? Unde-i? Sau de aparatul de... Bun, acum unde să mă duc? Unde? În partea asta sau în partea... Aaaa! Vine lângă mine. Am revenit. Bun, a fost ceva acolo. Nu am nimic. Să zicem. Eu nu pentru ei că... Nu. Totuși. Am plecat ceva acolo. Vrea knife. Vrea knife. E noob ăsta. Uite. Uitați-vă cât de noob e. Uitați-vă cât de noob e. Adică ăsta. Ăsta de al meu de 7. Pe ăsta l-am luat. Ce ai vrut să încerci? Wow, level up, experiență mare. Să ziceți în comentarii ce arme aveți pe Rivals. Bun. Uitați cât de nu băi, uitați. Uitați-vă cât de nu băi. Uitați-vă și voi de nu băi. Vă uitați-vă cât de nu băi. Eu nici chiar nu nici pro, dar asta e mai noob decât mine, se vede clar. Se vede clar, niciun kill nu am făcut. I-am făcut 3. Sau cât i-am făcut? Dar de unde trage? Fița și nu gât. Bun. Am revenit din nou și din nou. Acum stă așa. Hai mă oferă. Așa. Ăla meu e noob. Măcar l-a omorât. Așa l-am kill. Da. Se vede cum e. Ok, nu mă interesează asta. Interesează. Fanboy, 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 fanboy. Uitați-vă ce face. Uitați-vă ce face. Bun, n-am mai apucat să-l filmez, dar știți. Așa. Tomescu, jocul nu mai noob, că ăla e și mai noob. Deci să vedem ce are ăsta. Are sniper, e bun. Dar e frică, bă, uitați-vă cu voi. Bă, dar ce le frică așa? Normal. Bun, acum am venit. Hai că joc singur, din nou. Battle. Bun, battle. Bun, am revenit. S-a dat splash. 50.
stai să-mi bag metritul. Bun. Rapid. Selectăm meciul ăsta unde... Ce stă update? Am lag. Am lag, nu? Am lag rău. Vedeți că FPS am. O da live. Da. Doamne, stai că îmi dă timp. S-a aruncat singur omul meu de pe map. Uite, uitați-vă cum se aruncă de pe mapă. Uitați-vă. Uitați-vă. E frică de mine, de aia. Unde asta chiar a fost crazy? Am fost crazy. 2v1. E și cel dacă e level mai mic. Poți să mă bați, da. Dar nu mai fugi! Bate-te! Odată cu mine, cu cea. Ok, închidem episodul. Ne vedem mâine. Pa, pa!